10 februarie, cu mărghinile noastre și afară. Deci la curățere se curățesc. Și uite-le aici cum beau apă. Pe ele sunt multișoare aici, băi. Voi vedeți? Uite-le. Aleargă. Frumos. O zi frumoasă. Mai ales pentru albini. Minunat. Iată așa e o zi frumoasă azi avem. 10 februarie. Cald. Vedeți? Ia uitați-vă cum ies ele afară. Toate albinuțele ies afară la curățire. E bine. Da.